Vlog! Iova Radu m-a întrebat pe cine urăști tu cel mai mult. Ca să fiu sincer, urăști cel mai mult doi colegi. Un băiat Cherche Flornel și o fată Megeta. Așa îi zicem noi. Andrei Ionuț m-a întrebat ce jocuri îmi plac cel mai mult. Mie îmi place cel mai mult Sound, Counter-Strike, Minecraft și Dragon City. Alex Befan m-a întrebat cine sunt cei mai buni prieteni ai mei. Păi cel mai bun și el, Alex Befan, este Engulescu David, Pacioagă David, Borgoșana Maria, Grinceanu Adel, Bălășoiu Bogdan și mulți alții. Alexandru Gabriel ne-a provocat să facem un parcul Xeu. Deci, haide! Și în final, Sorin Daniel l-a provocat pe David Eculescu să stea 10 secunde în mâini. Deci, nu pot. Și se uite și luăm și lăsă. Bravo. Și acum David Eculescu ne va prezenta un flic-flac. Și asta a fost flic. Deci, cam asta. Să fac o parodie de la Iarna pe Val.